Andrei stătea la o masă din crâșma din sat, înconjurat de prietenii săi, râzând și povestind despre întâmplările din ultima vreme. Însă, discuția a fost repede întreruptă de bătrânii care, cu privirile lor învăluite în mister, au început să vorbească despre legenda lupului umanitor. O legendă care a fost transmisă din generație în generație, un mit care bântuia mințile locuitorilor din acel sătuc uitat din România. Andrei asculta cu atenție, imaginându-și cum ar fi să întâlnească o asemenea ființă, cumva umană și totuși înfricoșătoare. Fiecare detaliu al poveștii bătrânilor era o invitație către necunoscut, un apel tainic ca o melodie străveche. Unul dintre bătrâni, cu o voce tremurândă și ochii sclipind de o înțelepciune ciudată, a început să povestească despre disparițiile inexplicabile care au avut loc în pădurea din apropiere. Oameni care au intrat în pădure nu s-au mai întors niciodată. Se spune că lupul umanitor își alege victimele cu grijă, a spus el, lăsând o tăcere apăsătoare să se așeze peste încăpere. Cineva care are un trecut întunecat, cineva care ascunde secrete. Apoi, în noaptea de lună plină, când umbrele dansează între copaci, el își face apariția. Andrei simțea cum o fioroasă curiozitate îi străbătea trupul. Era hotărât să afle mai multe despre acea ființă misterioasă. După ce bătrânul a terminat de povestit, Andrei s-a întors spre prietenul său Mihai, un tânăr mai sceptic, care părea că nu crede în poveștile întâlnite în crâșmă. Hai să investigăm disparițiile, a propus Andrei, cu un entuziasm care părea să-l consume. Mihai a ridicat o sprânceană, dar a acceptat, decentările sale erau evidente. E doar o legendă, Andrei. Ce s-ar putea întâmpla cu noi? Dar Andrei era hotărât. Inima îi bătea cu putere, iar gândul că ar putea descoperi adevărul despre lupul umanitor îi oferea o senzație electrizantă. A doua zi dimineața, Andrei și Mihai s-au întâlnit, echipați cu lanterne și o hartă veche a pădurii. Lumina soarelui începea să se strecoare printre copacii de un verde intens, dar cu fiecare pas pe care îl făceau, atmosfera devenea tot mai apăsătoare. Andrei își imagina cum pădurea își ascundea secretele adânc în inima ei, iar el era pe cale să le descopere. Pe măsură ce pătrundeau mai adânc, sunetele pădurii păreau să se schimbe, devenind mai ciudate, ca și cum natura însă și observa fiecare mișcare a lor. Copacii, cu trunchiurile lor groase și ramurile întortocheate, păreau să se apropie, iar umbra lor era tot mai densă. În timp ce pășeau pe cărarea îngustă, Andrei a simțit o strângere în stomac. Oare ce se ascunde în adâncurile acelei păduri? Întrebarea îl bântuia, dar curajul său nu îl părăsea. Să ne întoarcem, a spus Mihai, cu o voce tremurândă, dar Andrei era deja hotărât să continue. Nu putem renunța acum, a răspuns el. Dintr-o dată, un strigăt îngrozitor a răsunat din pădure, o voce care părea să vină din adâncuri, și cei doi tineri s-au oprit în loc, privindu-se unul pe altul cu o frică inexplicabilă. Fiecare dintre ei știa că, în acea clipă, ceva s-a schimbat pentru totdeauna. Cu inima bătându-le cu putere, au realizat că misterul pădurii era mai profund și mai întunecat decât își imaginau. Andrei și Mihai pătrund în pădure, iar atmosfera devine imediat apăsătoare. Soarele, care abia reușea să pătrundă printre frunzele dese, lăsa în urma sa umbre lungi și întunecate. Aerul era umed și greu, iar fiecare pas pe care îl făceau părea să fie înghițit de zgomotele ciudate ale pădurii. În jur, copacii se înălțau ca niște giganți tăcuți, iar ramurile lor se legănau ușor, ca și cum s-ar fi ascuns secrete teribile. Andrei simțea cum inima îi bate mai repede, dar curiozitatea îl împingea înainte. Mihai, însă, părea tot mai neliniștit. Poate ar trebui să ne întoarcem, sugerează el, privindu-le pe Andrei cu o expresie îngrijorată. Ce dacă povestirile alea sunt adevărate? Poate că lupul umanitor nu e doar o legendă. Andrei se întoarce spre el, determinat. Nu voi renunța acum. Trebuie să aflăm ce s-a întâmplat cu cei dispăruți. Pe măsură ce se adânceau în pădure, sunetele devin tot mai stranii. Un vânt rece începe să sufle, făcând copacii să foșnească,
iar Andrei simte că o prezență îi urmărește. O frică subtilă îi strânge inima, dar își înghite temerile, continuând să înainteze. După un timp, ajung la o poiană în care se află o cabană veche, despre care bătrânul povestise. Culoarea lemnului era descompusă, iar feroneria ruginită părea că nu a mai fost atinsă de ani buni. Fața cabanei era acoperită de iederă, iar feroneria părea că plânge de tristețe. "Hai să intrăm," spune Andrei, cu un ton de provocare. Mihai dă din cap, dar ochii îi strălucesc cu înctare. Poate că ar fi mai bine să stăm afară, dar curiozitatea lui Andrei era contagioasă, iar în cele din urmă, Mihai îl urmează, pășind cu reticență în urma lui. Interiorul cabanei era întunecat și umed, iar mirosul de mucegai și descompunere îi atacă simțurile. Andrei își aprinde lanterna telefonului, iar lumina slabă dezvăluie un haos de obiecte abandonate, mese rupte, scaune dărâmate și o sobă ruginită în colț. Când se apropie de un perete, observă o serie de fotografii îngălbenite, atârnate cu sforă. Chipurile zâmbitoare ale oamenilor surprinși în momente de bucurie îi privesc cu o tristețe tăcută, dar Andrei simte că ceva nu este în regulă. În spatele acelor fețe cunoscute se ascunde o poveste dramatică. "Uite, Mihai!" Andrei strigă, arătând spre o fotografie în care figura unei femei tânără era marcată cu un X roșu. "Asta e una dintre cele dispărute." Mihai se apropie, dar privirea lui se întunecă. "Poate că ar trebui să plecăm," murmura el, frica crescând în tonul său. Dar Andrei, cu privirea fixată pe fotografii, nu-l ascultă. În colțul cabanei, Andrei descoperă un jurnal prăfuit. Pagina deschisă vorbea despre un ritual de transformare, menționând o ființă umanitor care se ascunde în pădure. Scrisul era tremurat, iar cuvintele păreau să capteze o disperare profundă. "Ce dracu e asta?" se întreabă Mihai, privindu-le pe Andrei cu o neliniște crescândă. "Nu-mi place deloc aici. Hai să plecăm." Dar Andrei, absorbit de descoperirile sale, răspunde: "Nu putem pleca acum. Aici se află răspunsurile la tot ce s-a întâmplat." Mihai, tot mai agitat, simte că umbra misterului care îi învăluie îi strânge gâtul. "Andrei, cred că ar fi mai bine să ne întoarcem. Parcă simt cum pădurea ne observă." Această ultimă frază îi îngheață sângele în vene lui Andrei. Oare chiar era o prezență în pădure, ascunsă și vigilentă? Cu toate acestea, impulsul de a dezvălui adevărul era mai puternic decât frica, iar Andrei se hotărăște să rămână. Dar Mihai, tot mai neliniștit, începe să tremure. "Nu-mi place deloc aici," șoptește el, privind cu spaimă în jur. Andrei stătea în cabana abandonată, inima îi bătea cu putere în piept, în timp ce privirea lui era absorbită de simbolul straniu de pe podea. Era un desen complex, înfățișând un lup cu ochii strălucitori, înconjurat de cercuri și linii care păreau să pulseze cu o energie necunoscută. Lumina slabă care pătrundea prin feronerie și crăpaturile pereților părea să danseze în jurul acestui simbol, creând o atmosferă de mister și neliniște. Mihai, prietenul său, stătea lângă ușă cu un aer neliniștit. "Andrei, haide să plecăm." "Nu e bine aici," spuse el, cu vocea tremurândă. Îngrijorarea lui era evidentă și, în acel moment, Andrei se simțea împărțit între dorința de a explora mai departe și teama care îl cuprindea. Își dorea să descopere adevărul despre disparițiile misterioase și despre legendele care bântuiau satul lor, dar întunericul din jurul lui părea să devină tot mai dens. "Trebuie să înțelegem ce se întâmplă aici, Mihai," răspunse Andrei, cu o hotărâre care îi surprinse chiar și pe el. "Poate că aici este cheia pentru a-i ajuta pe cei dispăruți." Mihai o stă, dar privirea sa se îngustă, ca și cum ar fi simțit o amenințare. Deodată, un zgomot de paci se auzi în afara cabanei, iar Andrei simți cum un fior rece îi străbate șira spinării. "Andrei!" țipă Mihai, speriat, îndreptându-se spre ieșire. "Trebuie să plecăm acum." Fără să se mai gândească, Mihai fu prin ușă, lăsându-le pe Andrei singur în întunericul din cabană. Ușa scârțâi în urma lui,
iar Andrei rămase în mijlocul acelei încăperi, cu inima bătându-i frenetic. Se simțea mai vulnerabil ca niciodată, dar curiozitatea și determinarea de a descoperi adevărul îl țineau pe loc. Se uită din nou la simbolul de pe podea, întrebându-se ce putere ascunse ar putea reprezenta. Deodată, o adiere rece de vânt îi flutură părul, iar o senzație de neliniște se instală în stomacul său. Andrei își întoarse privirea spre fereastră, dar pădurea părea să fie mai întunecată ca niciodată, copacii învăluind totul în umbra lor amenințătoare. Poate că Mihai are dreptate, murmură el, dar gândul de a pleca îl înspăimânta. Ce s-ar întâmpla dacă nu ar descoperi niciodată ce se ascunde în spatele acestor dispariții? Ce se întâmpla cu cei care intraseră în pădure și nu mai reveniseră? Atunci, o umbră mare se mișcă rapid printre copaci, captând atenția lui Andrei. Inima îi sără în piept, iar un sentiment de panică profundă îl cuprinse. Se întoarse brusc, dar nu era nimeni în cabana. Numai el și simbolul care părea să strige în tăcerea acelei încăperi. Andrei încercă să-și calmeze respirația, dar sunetul pașilor se auzea tot mai aproape, ca și cum ceva sau cineva s-ar fi apropiat de el. Trebuie să plec, gândi el, dar picioarele îi erau parcă lipite de podea. Cu un ultim efort, își îndreptă privirea spre ușa deschisă, dar în loc să o traverseze, se simțea ca și cum o forță nevăzută îl ținea pe loc. În acel moment, Andrei înțelese că nu era doar o simplă legendă. Ceva întunecat și malefic bântuia acea pădure, iar el se afla în mijlocul unei povești mult mai complexe decât își imagina. Se întrebă dacă și-a subestimat curajul sau dacă, de fapt, forțele din jurul său erau cu mult mai puternice decât el. Cu fiecare clipă care trecea, presiunea din jurul lui creștea, iar Andrei știa că trebuie să ia o decizie rapidă. Andrei se afla în mijlocul pădurii, inima bătându-i frenetic, iar adrenalina curgând prin vene. Se simțea ca o pradă neajutorată, fugind printr-un labirint de copaci înalți și întunecați, care păreau să-l înghită cu fiecare pas. Fiecare foșnet al frunzelor, fiecare crăpătură a crengilor sub pașii săi, îi amplificau teama. Se întorcea mereu să verifice dacă ceva îl urmărise, dar nu îndrăznea să se oprească. Cu fiecare respirație, simțea că o umbră malefică se apropie, holăduind printre copaci, hrănindu-se din frica lui. Adesea, se oprea pentru a-și asculta inima, dar sunetele pădurii îi păreau mai stridente ca niciodată. Se gândea la Mihai, prietenul său care fugise, lăsându-le să înfrunte singur teroarea acestei păduri de nepătruns. Cu toate că ilustrarea fantezistă a lupului umanitor părea o simplă legendă, Andrei știa acum că realitatea putea fi chiar mai înfricoșătoare. Își dăduse seama că el însuși era prins în mijlocul unei povești de groază, iar fiecare pas pe care îl făcea îl aducea mai aproape de un final tragic. Căutând refugiu, Andrei se furșă spre un copac mare, cu trunchiul gros și ramuri care se întindeau ca brațele unei mame protectoare. Se cățără pe el, ascunzându-se în spatele unei crengi, cu ochii larg deschiși, așteptând ca teroarea să treacă. Însă, în loc de liniște, auzi sunete de paci, un hăcuire profundă care părea să se apropie. Inima îi se oprea în piept în timp ce creatura holăduia, ca și cum s-ar fi delectat cu disperarea sa. Andrei simțea cum frica îi strânge gâtul, dar nu îndrăznea să scoată un sunet. Creatura părea să se miște haotic, dar cu o precizie înfricoșătoare, ca și cum știa exact unde să caute. Dintr-o dată, hurmălaia se opri. Andrei își ținea respirația, întrebându-se dacă era pe cale să fie descoperit. O umbră masivă se contura sub lumina palidă a lunii, iar în întuneric, silueta unui lup uriaș se provilă. Ochii lui străluceau ca doi faruri în noapte, iar Andrei se simțea tot mai mic și mai lipsit de apărare. Acesta nu era un simplu animal, era un simbol al fricii și al răzbunării, un monstru născut din mituri și ascuns în întunericul pădurii. Când credea că totul e pierdut, o voce fragilă, asemenea unui fremăt de vânt, ajunse la urechile lui. "Te rog, nu te apropia." Andrei se întoarse brusc și văzu o fetiță mică, cu ochii plini de lacrimi, care părea pierdută. Aceasta striga după ajutor, iar inima îi se strânse de compasiune.
Fetița, îmbrăcată în zdrențe, părea să fie mai mult o apariție a pădurii decât un copil din sat. Trebuie să pleci, continuă ea, altfel, lupul te va prinde. Andrei oprit cu uimire, întrebându-se cum putea un copil să se afle în mijlocul unei asemenea teroare. Dar tu, de ce ești aici? Întrebă el, simțind că orice răspuns ar putea aduce mai multe întrebări. Fetița se uită în jur, ca și cum s-ar fi temut că lupul ar putea apărea oricând. Nu am timp de explicații. Trebuie să meri, să hui, îndemnă ea, cu o voce tremurândă. Andrei, simțind povara responsabilității, se întrebă dacă să o ajute pe fetiță sau să fugă pentru a-și salva propria viață. Teama de lupul umanitor era copăleșitoare, dar privirea disperată a fetiței îl făcu să realizeze că nu putea lăsa pe nimeni în urmă. Așa că, fără să encte, se apropie de ea. Hai să mergem împreună, îi spuse el, luând-o de mână. Nu te voi lăsa să fii prinsă de lup. Împreună, cei doi se îndreptară spre adâncurile pădurii, fiecare pas fiind un amestec de frică și speranță. Andrei știa că lupul umanitor nu va renunța ușor, iar destinul lor se afla în mâinile fatei, dar hotărârea de a proteja fetița îi dădu forța să înfrunte întunericul ce îi înconjura. Andrei, cu inima bătându-i frenetic în piept, s-a hotărât să o salveze pe fetiță. A luat-o de mână, simțind cum degetele ei mici se strâng cu putere în jurul palmei lui. În acel moment, pădurea părea să se strângă în jurul lor, copacii înalți și întunecați formând un labirint de umbre. Cu fiecare pas pe care îl făceau, sunetele misterioase ale pădurii păreau să se intensifice, un amestec de foșnet de frunze și sunete înfiorătoare care le tăiau respirația. Fetița, cu ochii mari și speriați, îi șoptea să se grăbească, iar Andrei, simțind o panică crescândă, a accelerat ritmul. Se îndreptau spre o zonă mai întunecată a pădurii, iar lumina soarelui părea să se stingă treptat, lăsând loc unei întunecinți apăsătoare. Andrei își dădea seama că fiecare pas era un risc, că fiecare sunet putea fi prevestitorul unei amenințări imediate. Dar fetița avea nevoie de el și această responsabilitate îi dădea curaj. Trebuie să găsim o ieșire, a strigat el, dar ecoul vocii sale părea să dispară în abisurile pădurii. Simțea cum inima îi bătea în gât, dar nu se putea opri. Fetița, cu glasul tremurând, a început să-i povestească despre lupul umanitor. El nu iartă pe nimeni, Andrei. Dacă ne prinde, nu ne vom mai întoarce niciodată acasă. Cu fiecare cuvânt, teama se instala în sufletul lui, dar hotărârea de a o proteja pe fetiță îi dădea o putere neobișnuită. Fetița a continuat să-l tragă, ghidându-le prin întunericul pădurii. Între timp, Mihai, îngrijorat de dispariția prietenului său, s-a întors în pădure. Fiecare pas pe care îl făcea era plin de neliniște, iar gândul că Andrei ar putea fi în pericol îl bântuia. Andrei, a strigat el, dar răspunsul a fost un ecou sinistru. A simțit că orice secundă pierdută putea fi fatală. În adâncurile pădurii, însă, o prezență întunecată se făcea simțită. Mihai s-a oprit brusc, simțind o răceală străină în aer. O umbră mare s-a mișcat printre copaci, iar inima i-a sărit în gât. Era lupul umanitor. Furia și frica s-au amestecat în sufletul lui Mihai, iar instinctul de supraviețuire l-a îndemnat să fugă. A alergat, dar nu înainte de a observa cum umbra se apropia cu o viteză înfricoșătoare. Andrei! A strigat el din nou, dar vocea i s-a stins în aerul rece și umed al pădurii. Lupul s-a năpustit asupra lui, iar Mihai a simțit că nu mai are scăpare. Într-o clipă, a fost prins într-o îmbrățișare rece și nemiloasă. Între timp, Andrei și fetița au ajuns într-o poiană, unde lumina părea să strălucească timid prin copacii care o înconjurau. În mijlocul poienii, o piatră sacră stătea impunătoare, acoperită de muști și flori sălbatice. Fetița s-a oprit brusc, privindu-le pe Andrei cu o intensitate care l-a făcut să înghețe. Aici este. Aceasta este piatra care poate opri blestemul, a spus ea, cu vocea tremurândă, dar plină de speranță. Andrei s-a apropiat de piatră,
iar inima lui a început să bată mai repede. Fetița a continuat să vorbească, explicându-i că piatra avea puterea de a alunga întunericul, dar că pentru a activa acest ritual era nevoie de un sacrificiu. Trebuie să dai ceva prețios, Andrei. Numai așa putem scăpa de lup, a spus ea, privindu-le cu ochi mari, plini de speranță și teamă. Andrei a simțit cum o greutate imensă îi apasă pieptul. Sacrificiul. Ce ar putea să ofere în schimbul vieții lor? Răspunsul părea să-i scape, dar știa că nu avea de ales. Fetița depindea de el, iar pădurea continua să-i amenințe cu o soartă sumbră. Cu fiecare bătaie de inimă, Andrei își dădea seama că destinul lor era legat de acea piatră misterioasă, iar alegerea pe care urma să o facă avea să le decidă viitorul. Andrei stătea în mijlocul poienii, inima bătându-i cu putere, simțind greutatea alegerii pe care era pe cale să o facă. Fetița, cu ochii mari și plini de speranță, îl privea intens, iar cuvintele ei păreau să plutească în aerul încărcat de tensiune. Nu trebuie să te sacrifice, Andrei. Există o altă cale. Această afirmație l-a făcut să se oprească pentru o clipă, întrebându-se ce putea să însemne cu adevărat. Blestemul care afecta pădurea și sufletele celor care trăiau în apropiere părea atât de profund și de vet, dar cum ar fi putut el, un simplu tânăr, să găsească o soluție care să nu implice un sacrificiu? Pe când Andrei își analiza gândurile, un zgomot puternic în apropiere l-a făcut să tresară. Era Mihai, prietenul său, care apărea brusc din întuneric, cu hainele zbărcite și pline de praf. Rănile de pe brațul lui, unde unghii ascuțite îl zgâriaseră, erau încă proaspete, iar privirea sa era plină de disperare. Andrei, fetița, este adevărat? Lupul o m-a urmărit. Trebuie să facem ceva, a spus el, respirând greu. Andrei a simțit o undă de ușurare la vederea prietenului său, dar și un val de panică. Timpul nu era de partea lor, iar lupul umanitor putea apărea în orice moment. Trebuie să-l confruntăm, a zis Andrei, cu o hotărâre pe care nu știa de unde o avea. Fetița îl privea, încrezătoare, iar Mihai, deci încă tremurând, a dat din cap, acceptând. Împreună, s-au îndreptat spre locul unde piatra sacră se afla. În timp ce pășeau, Andrei a început să simtă o prezență, o forță care părea că îi urmărește pașii. Sunetele pădurii se schimbaseră, devenind un fremăt ciudat, ca și cum copacii ar fi murmurând secretele lor întunecate. Odată ajunși în fața pietrei, Andrei a simțit o energie ciudată emanând din aceasta. Era ca și cum o putere străveche aștepta să fie trezită. Fetița i-a spus cu o voce tremurătoare: acum trebuie să folosești piatra, Andrei. Trebuie să îi descoperi adevărata identitate. Andrei a ridicat piatra, simțind greutatea ei în palme, și a început să murmure cuvintele pe care fetița îi le spusese, învățate parcă dintr-o altă viață. Pe când Andrei rostea incantația, o umbră imensă s-a făcut vizibilă în apropiere, iar lupul umanitor a apărut, cu ochii strălucind în întuneric. Era o ființă magnifică și terifiantă în același timp, cu blana neagră ca tăciunele și colți ascuțiți care străluceau în lumina slabă. Andrei a simțit o teamă profundă, dar a continuat să vorbească. Cuvintele curgeau din gura lui, iar piatra a început să vibreze. Lupul s-a oprit, încruntându-se. Ce ai făcut?" a întrebat el cu o voce care părea să vină din adâncurile pădurii. Andrei a simțit că și-a găsit curajul. Eu nu mă tem de tine. Ești condamnat să bântui pentru faptele tale, dar eu sunt aici să te eliberez, a spus el, dându-i drumul puterii pietrei. În acel moment, blana lupului a început să se transforme, iar în locul său a apărut un bărbat vârstnic, cu trăsături aspre și ochi plini de tristețe. Eu am fost blestemat pentru faptele mele rele, a murmurat el. Nu am vrut să fac rău, dar am fost prins în acest blestem. Andrei și Mihai s-au uitat uimiți, iar fetița a zâmbit. Blestemul fusese ridicat, iar pădurea părea să respire din nou, eliberată de umbra care o apăsa de atâta timp. Andrei a simțit cum o mare de ușurare îl cuprinde, iar inima lui a început să bată mai repede de bucurie.
Își dorea să revină acasă, să povestească despre eroismul și despre cum blestemul a fost în sfârșit ridicat. Cu toate acestea, știa că acest moment nu era doar despre el. Era și despre toți cei care au suferit din cauza lupului umanitor și despre cum, împreună, au reușit să înfrunte întunericul. Așa că, cu fetița și Mihai lângă el, Andrei a pornit spre sat, știind că era acum recunoscut ca un erou, dar și că povestea lor abia începuse.